Frate, ăsta e un domeniu, dacă medicina se schimbă, nu știu, dacă tehnologia metalelor sau drumuri și poduri sau ASEO, cifre radicali mai rămân cât de cât stabile, chimia, eu știu ce se mai inventează. Bă, învățământul ăsta chiar trebuie să aibă un pact între partide, să zică, bă, că vine al vostru, că vine al nostru, hai să facem o cartă a educației, a nevoilor educației. Și indiferent dacă se schimbă culoarea politică, să ne ținem de el, domne. Domnul să renovăm școli, să le punem internet, da. Să nu le punem, să închidem. Există vreo magma așa care analizează în ministerul dumneavoastră, bă, anul ăsta tăiem 3.000 de locuri de ingineri și creștem la medicină. Da. Iată ce nevoie avem de medicină, nu? Există da. Sau așa, facultățile în autonomia lor spun, domnul ministru, eu am nevoie de 7.000 de locuri la medicină. Ar fi bine. Dar am rând, nevoie și de 12.000 la desen. După... În primul rând, școală, în vremuri normale, fără medic, se poate la limită, dacă oamenii sunt sănătoși, n-au nevoie de medic. Însă medic fără școală, nu se poate. Medicii au trecut prin școală. Nu, dar zic, analiza asta de la, măcar din 2 în 2, 3 ani, ce are nevoie societatea? Ce meserii? În România ne lipsesc prognozele de dezvoltare pe termen mediu și lung. N-ar trebui să aibă ministerul o unitate de prognoză din asta? Ba da, ministerul are o unitate de prognoză, dar funcționează la fel de eficient ca multe alte instituții din statul român. Dincolo de unitatea de prognoză a ministerului, este vorba și de universități care, într-adevăr, ar trebui să urmează parcursul, să monitorizeze parcursul absolventului, să vadă dacă au 20 de specializări într-o universitate, care este parcursul lor și care s-au dovedit a fi cei mai necesari pe piața muncii și cei mai de succes. Am auzit asta, că, de exemplu, faima, eu știu, zisei Sorbona sau Oxford sau Cambridge... Alumnii, da. Este dată de traseul post-universitar exact. Al absolventului. Bă, uite că am dat 10.000 de absolvenți, dar au ajuns până la maturitate atâția savanți, atâția doctori. Asta mi s-a părut foarte interesant cum își urmărește facultatea absolvenții. Dincolo de monitorizarea... Și asta intră în nota facultății sau aprecierea exact, ei, da? Exact. Intră în sarcina universităților. Apoi, sigur că da, de mulți ani, finanțarea învățământului superior se face pe bază de student echivalent. Student echivalent în domeniul socio-umane, finanțarea este 1:1. În inginerie este 1,75, în medicină este 2,25. Și în fiecare an... Ce înseamnă asta? Adică în fiecare cât an, costă studentul? În fiecare... Nu, cât finanțează statul pentru un student? Dacă ce înseamnă 2,25 finanțare față de 1? Dacă o universitate are 100 de studenți în științe socio-umane, primește, să spunem, 6.000 de lei pe student, ori 100 primește 600.000 de lei pentru acea 100 de studenți. Dacă are aceeași 100 de studenți, dar în domeniul ingineresc, primește 600.000 de lei, ori 1,75, deci peste 1.000.000. Adică e mai scump, în ghilimele, un student de... În inginerie, pentru că se merge pe ideea... Și cel mai scump care este? Medicina? Medicina 2,25. După care, dacă ai învățământ în limbi străine, iar se multiplică. Bun, și atunci o universitate primește 1.000 de locuri și are 20 de specializări. Primul gând al unui rector, pentru că am fost și eu mulți ani rector, este acela de a maximiza finanțarea. Să distribuie locuri către specializările, pentru care numărul de locuri înseamnă o sumă mai mare. Vorbim de cele de stat. Vorbim de cele de stat, pentru că sunt singurele finanțate. Cum stați cu banii în sfârșit de octombrie? Ca minister, ca buget. Ca minister. L-ați epuizat? Avem execuție de 50% pe primul semestru, deci am fost exact în grafic cât am planificat și, din păcate, avem o execuție mai mare în cel de-al doilea semestru. Este o execuție atât de bună încât în luna decembrie, dacă nu vom avea o rectificare, vom avea o problemă cu plata salariilor. Și nu vom avea o rectificare dacă nu vom avea un guvern capabil să dea o rectificare, adică nu interimar. Iată legătura cu politica. Deci, ca să plătești salariile, îți trebuie o rectificare bugetară, pe care o face doar un guvern stabil. Înțeleg asta, dar de ce se epuizează banii? În general, există vreun minister în România, când se face bugetul, să rămână cu bani la sfârșitul? Multe ministere. Rămân cu bani? Multe ministere.
mai ales componenta de investiții, care nu se realizează an de an și pleci cu gânduri mari la începutul anului, după care realitatea te aduce păi cu da, cel pe pământ. De când am fost director la un teatru vreo 15 ani, dacă nu cheltuiai banii, anul viitor primăria zicea, păi n-ai cheltuit banii, nu-ți mai dau pentru capitolul ăsta. Și atunci, sigur că era o caterincă, ideea că suntem manageri, să zic, de teatru, în cazul meu. Pentru că normal ar fi fost să zic, bă, ăsta-i bugetul, dar bun, lăsați-mă să văd, dau salarii, dau o primă, economisez la mături, haide, dragi colegi, să măturăm noi, să facem curat până toalete și ne dăm câte o primă sau facem un cadou de Crăciun la copii. Nu, bugetul încă cred că este ăla din 1950. Becuri, mături, detergenți. Deci, creativitate, managementul, adică să ne înțelegem. Dai 1 milion de lei și mă descurc eu cu el să văd cine merită salariul, cui mai trebuie să... Poate trebuie să facă aia salariul. Asta ar însemna management. Capitolul tot ăsta este și la dumneavoastră pe... În universități, pe baza Constituției, există autonomie universitară. El trebuie să prevadă cât îi trebuie pentru detergenți? În universități există autonomie universitară. Din păcate, nu este la același nivel și autonomia financiară în cadrul universităților. Și atunci există o dependență mai mare decât ar trebui, în opinia mea, deși sunt membru al guvernului, o spun, în universități de stat din perspectiva financiară. Adică dacă ai lăsa universitățile să se dezvolte într-o manieră mai flexibilă, să-și cunoască nevoile, sigur, în paralel cu asumarea răspunderii, pentru că nu merg, autonomie fără asumarea răspunderii, nu merg, se dezechilibrează relația. Ar fi bine și mergem către acest lucru. Eu nu înțeleg oricum autonomia universitară, băi, mă lași, eu hotărăsc cu tare, dar banii ne-i dai tu pe autonomia noastră. Aveți o posibilitate de control al execuției banilor pe care îi primesc universitățile pentru și școlile? Universitățile de stat, da. Universități, da. Iertați-mă, da. La celălalt învățământ e implicată și primăria, parcă nu? Învățământul preuniversitar, da. Este un mix. Este sub tutela centrală a Ministerului Educației prin inspectoratele școlare județene, dar toată baza materială și cheltuielile materiale sunt la primărie.